având în vedere că în anul 2015 Cluj va fi capitala europeană a tineretului, foarte multe organizații conduse de tineri, de studenți, de doctoranți, depun foarte multe proiecte pentru a ajuta Clujul în perioada anului 2015. Venim cu idei noi să inovăm treburile. Și să aducem noi parteneriate și să-i apropiem încet și de instituțiile statului. La noi treaba e cât de cât simplă, adică e foarte simplă. Se discută cu noi despre eveniment, se depune cererea și cam atât. Și eventual se semnează un contract de parteneriat. În rest, nu mai avem altă birocrație. Noi suntem deschiși, da, suntem tineri, am fost colegi, haideți să facem. Mie îmi place, eu sunt cântat să am un cinema la îndemână, unde să pot să fac proiecții, da? Da, dacă nu se adună lume cât aș vrea eu, mie mi-ar place să fie sala plină tot timpul. Dacă ei nu au filmul, facem noi rost de el.